Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Car Parking. Să începem. Vă rog frumos să dați like, să vă abonați și să dați clopoțel. Ne începem Car Parking. Vom face un episod cu Car Parking astăzi. Ne începem episodul. Trebuie să se încarce în Car Parking. Așa, deja am intrat. Și nu mergem la mașini. Îi luăm și noi mașina asta. Nu, îi luăm una mai puternică. O luăm pe asta o luăm. Vă rog frumos, mai dați un like, distribuiți acest episod de la prietenii voștri. Noi acum am intrat și ne dăm motor cu mașina. Și noi și eu acum mă joc. Loading. Ne mergem cu mașina. Vă place mașina? Dați like. Noi acum mergem cu mașina. Prinde 200 la oră, de-aia merge mai mult de 200. Eu am tunat-o și când am cumpărat-o era tunată. Tunată la maxim. De asta merge rapid. Și noi acum mergem. Fine. Nu, înapoi. Nu, m-am izbit. Vai. Așa. Nu știu dacă mergem bine cu spatele. Vai de capul meu. Dăm pe mână să conducem regulamentar. Conducem și noi regulamentar. Pe două. Asta merge. Rafi faci de în spate. Și noi acum mergem cu viteză mare. Cu 100 la oră. Merge și drift. A făcut un drift. Aici spune cu 60 la oră. Și mai merge cu cât vrem noi. Hai, am păcălit. Nu știam că dădeam înainte. Mamă, dar ce drift făcut. Și noi mergem într-o zonă șmecheră. Vă arăt imediat. Mă scuzați, dar eu sunt răcit. De asta
Ups. Cred să merg pe aici. Cred că... Mai țin minte până cred să merg. Să vedem pe aici. Cred că dacă hai să vedem. Dă publicitate. Da, las că noi dăm. Închideți și gata. Și mai dăm car parking. Pe aici. Da, am ghicit. Și noi acum mergem într-o zonă șmecheră care v-am spus eu. Așa. Ups. Hai să o reparăm. Fac eu așa. Ca mașina. Așa când dă să bage. Ușor. Eu nu văd. De ce să-i dăm? Nu mai reparăm. Am reparat-o. Hai să vă arăt o casă care v-am arătat-o și în video trecut, dar hai să o mai vedeți. Eu schimb camera înăuntru, că îmi place BMW-ul ăsta pe înăuntru. Hai să vi-l arăt. Asta nu merge. Uitați-l. Arată la fel ca un BMW adevărat. Uitați-vă. Ca un BMW adevărat. Arată BMW-ul ăsta. Mai ales aici ne arată logo cu BMW. Noi ne apucăm pe drum. Hai să vedem pe aici. Oare? Am ajuns la McDrive. Taxi, nu te iau, mai târziu te iau. Cum fac eu un vlog. N-am timp să te iau. Mergem și noi. Vă place. O scris. Sau nu mai spun, că nu știu ce spun eu. Spun doar. Nu știu ce spun eu. Ups. Și noi acum mergem fain. Fără să ne izbim. Hai că te iau. Unde te duc? Te iau. Hai că te iau. Urcă în mașină. Urcă. Hai, te duc până acolo. Hai, să te iau, să te duc la destinație. Cum eu nu vreau să te duc. Aici te duc. Aici stau și eu. Cum te-am dus? 386 de lei. De dolari. Și asta e casa. Hai să o parcăm și noi cu spatele.
Deci așa o parcăm cu spatele. Parcăm și noi ca boss. Ca un boss. Parcăm și noi așa. Cu spatele 2. Să vedem. Punem pe P. Și acum ieșim. Ăsta e caracterul meu. Acum să vedem cât costă. 50.000 de boni. Money. Măcar e șmecheră casa. Chiar e șmecheră. Noi mergem aici. Mergem la mașină. O deschidem. Bă, da. Deschid. Deschide. Conducem prin interior. Cam atât a fost episodul de astăzi. Vă rog frumos să dați un like, să vă abonați, să dați clopoțel și să distribuiți acest vlog la prietenii voștri. La revedere!